Bună ziua și vă mulțumim pentru prezența dumneavoastră astăzi. Ce părere aveți despre importanța temei acestui curs pentru chirurgia plastică reconstructivă a sânului din România? Consider că discuția despre reconstrucția mamară e oricum un subiect care este interminabil pentru chirurgia plastică și reconstrucția cu derm artificial este ceva de foarte mare actualitate și cred că e ceva de perspectivă pentru viitor, așa că mi se pare un subiect util, mai ales pentru colegii care poate fac mai puțină reconstrucție mamară sau au auzit mai puține lucruri. E un fel de up-to-date general. Ce părere aveți despre tehnica de reconstrucție prepectorală cu Braxton ADM? E o tehnică care mie mi-a plăcut foarte, foarte mult încă de când am descoperit existența ei. Mi s-a părut ceva inaccesibil la momentul respectiv. Am revăzut-o ulterior și am văzut rezultatele pe termen lung, adică la ani de zile, și am zis wow, lucru care m-a determinat să mă interesez îndeaproape și e o tehnică pe care eu o practic. Destul de recent am început și împreună cu echipa mea suntem foarte entuziasmați de rezultatele pe care le-am obținut până acum și sperăm să continuăm să efectuăm tehnica aceasta pentru că are multe avantaje, atât din punct de vedere estetic cât și din punct de vedere al recuperării pacientei. Care sunt aceste avantaje? Avantajul principal aș spune că e un rezultat estetic mult mai natural. Apoi, faptul că nu mai există aceeași intensitate a durerii care există în mod clasic în reconstrucția subpectorală și un alt avantaj ar fi faptul că nu mai există animarea sânului, adică după vindecare, după trecerea durerilor, după toate acele, sânii pacientei nu se mai mișcă ca în cazul poziționării subpectorale, ci se comportă ca un sân reconstruit, ca un sân normal, fără contracturi, fără vizibilitatea mușchilor sub piele. Considerați că avantajele acestei tehnici de reconstrucție justifică prețul? Da, având în vedere că e o investiție în viitor, având în vedere că acest derm artificial e asociat cu o scădere a riscului de contractură capsulară, asta înseamnă că scade riscul necesității unei intervenții în viitor pentru corecția unei contracturi capsulare, mi se pare o investiție bună pentru pacientele care își pot permite și sperăm că la un moment dat să se întâmple ca și în alte țări din Europa de Vest, aceste dermuri acelulare să fie acoperite de Casa de Asigurări și atunci o să existe o amortizare a costurilor pentru paciente. Cum credeți că va evolua chirurgia reconstructivă a sânului în România în următorii 10 ani și cum le va influența pe paciente? Eu sper să evolueze către o reconstrucție mult mai autologă, dar măcar să evolueze în direcția asta cu reconstrucție cu derm artificial prepectoral și asta ar fi o direcție interesantă pentru că, cu toate că reconstrucția cu implant este seducătoare, mai ales la început și multe dintre pacientele din România preferă reconstrucția cu implant pentru că e mult mai ușor de suportat și are și costuri mai reduse, pe termen lung înseamnă reintervenții, chiar dacă totul merge ok, inevitabil într-o viață de om implanturile se schimbă cel puțin o dată și așa că asta e un dezavantaj, mai ales în cazul reconstrucției mamare. O reintervenție este o retrăire a momentului operator și a momentului bolii. Câtă vreme o reconstrucție mamară definitivă, cum e reconstrucția cu țesut autolog, este un punct pus pe boala pe care au avut-o pacientele și le lasă să întoarcă pagina și să meargă mai departe. Asta pe lângă faptul că o calitate a unei reconstrucții cu țesut autolog este mult mai bună, cu un sân cald, mult mai natural și mult mai plăcut la atingere, dar asta o să vedem odată cu trecerea timpului. Am înțeles. Vă mulțumim frumos pentru timpul acordat, este o onoare.